Nu este o surpriză faptul că de secole oamenii au ținut pești în captivitate. Spre exemplu, chinezii au o istorie foarte bogată legată de creșterea peștișorului auriu în captivitate, ce a început prin anul 265 după Hristos. Odată cu trecerea timpului, creșterea și îngrijirea speciilor de pești s-a perfecționat, ajungând astăzi ca acvaristica să fie considerată o adevărată industrie. A existat totuși o perioadă în care cele mai multe specii de pești tropicali de apă dulce erau colecționați din mediul lor natural. Această practică a contribuit la degradarea habitatelor tropicale și la dispariția multor specii din anumite zone în care exploatarea s-a realizat necontrolat. Din fericire, tehnicile moderne de creștere în captivitate a peștilor a ajutat la restabilirea unor populații naturale sensibile din anumite zone ale lumii. Astăzi, cele mai multe specii de pești exotici sunt crescuți în captivitate. Creșterea selectivă a permis adaptarea mai ușoară a peștilor la condițiile variate ale acvariului. Și imediat după intro vine partea interesantă în care vom afla ce responsabilități trebuie să avem noi ca și crescători atunci când ne amenajăm un acvariu. Nu uita de întrebări, dacă ai o curiozitate legată de animale, scrie-o în comentariile acestui clip și eu îți voi răspunde la ea pe vlog. Peștii în mediul lor natural sunt supuși multor provocări legate de supraviețuire. Cele mai comune provocări întâlnite în mediul natural sunt legate de procese naturale, așa cum sunt hrănirea, reproducerea, sănătatea, dar și moartea. Evenimentele catastrofale naturale care modifică calitatea apei în natură sunt rare, iar peștii pot evita astfel de probleme, în general, prin înotul în alte zone. Peștii în habitatele lor naturale, de obicei, sunt foarte responsabili când vine vorba de viața lor și de propria bunăstare. Prin urmare, când le este foame, ei caută de mâncare, când mediul devine ostil, se mută într-o altă zonă mai ospitalieră. Peștii ținuți în mediul artificial, așa cum este un acvariu sau un bazin creat de om, se confruntă de asemenea cu provocări legate de supraviețuire. Orice acvariu are limitele lui, prin urmare, majoritatea provocărilor legate de supraviețuire nu pot fi îndeplinite de pește așa cum o face în mediul său natural. De aceea intervenim noi, crescătorii. Când luați decizia de a achiziționa un acvariu pe care să îl populați cu pești, trebuie să știți că responsabilitatea satisfacerii tuturor nevoilor acelui microhabitat este în mâinile voastre. Acvaristul este responsabil pentru calitatea bună a apei, hrănirea adecvată a peștilor, menținerea unei temperaturi optime a apei, o comunitate de pești echilibrată și aici mă refer la o densitate, pentru că foarte mulți acvariști, începători mai ales, au tendința de a supraaglomera acvariul și nu este ok deloc dacă îți dorești un colț de natură în casă. Menținerea curățeniei în habitat, adăposturi adecvate pentru peștișori, iluminare suficientă atât pentru plante, dar și pentru pești, și cred că mai sunt câteva elemente care îmi scapă momentan, dar le puteți scrie voi în comentarii dacă am omis ceva. Având în vedere ce v-am zis până acum, peștii sunt total dependenți de noi pentru a-și satisface nevoile lor zilnice. Cu siguranță, odată ce veți învăța din mai multe surse, dar și din propria voastră experiență, veți trece la nivelul următor și veți începe să înmulțiți diferite specii de pești sau chiar să vă construiți propriile acvarii în funcție de nevoi. Dar mai întâi, este important să aveți grijă de acvariul vostru și să vă dezvoltați talentele ca acvarist. Acvaristul, adică voi, are obligația de a avea grijă de peștii pe care i-a adus acasă. Deoarece peștișorii sunt ținuți într-un mediu artificial, depinde de tine să menții acest spațiu de locuit compatibil cu nevoile peștilor. Prin urmare, acvaristul este responsabil, printre altele, de calitatea apei, hrănirea adecvată, temperatura optimă a apei, o densitate adecvată a numărului de pești din acvariu, amenajarea unui habitat și ascunzători adecvate, lumină suficientă.
Asigură-te că ești gata să accepți aceste responsabilități în viața ta, pe lângă alte chestii pe care le faci zilnic înainte de a cumpăra acvariul cu pești. Înainte de a cumpăra cele necesare pentru amenajarea acvariului, încearcă să treci pe la toate magazinele de acvaristică din zona ta, apoi alegeți unul sau două magazine cu care să lucrezi. Este foarte important să se stabilească o relație bună de lucru cu distribuitorul tău, pentru că aveți nevoie de cineva care să vă sfătuiască în timpul configurației și întreținerii acvariului. Eu, de exemplu, aleg magazinele unde acvariile sunt mereu curate, peștii par sănătoși și înnoată vioi prin apă, iar personalul este întotdeauna dispus să-mi ofere răspunsuri la întrebări. De asemenea, mai achiziționez pești și direct de la crescători, din piețe sau târguri și vă spun un secret, un bun crescător va vorbi foarte mult despre peștii ce îi are la vânzare și va oferi mereu informații neprețuite pentru un crescător începător. Va răspunde la orice întrebare și îți va face unele recomandări. Încearcă să eviți magazinele unde personalul nu are timp să vă explice lucruri de bază sau crescătorii care se enervează ușor dacă le pui întrebări legate de întreținerea speciilor de pești pe care îi iau la vânzare. Dacă ți-a plăcut acest episod în care am vorbit despre pești, intră și pe acest card. Aici ți-am pregătit alte clipuri legate de acvaristică. Intră acum și ne vedem acolo. Dacă ți-a plăcut acest episod, nu uita să apreciezi clipul, să-l distribui și prietenilor tăi. Abonează-te, o poți face chiar aici. Dacă nu ești abonat la acest canal, unde împreună descoperim minunata lume a animalelor. În partea mea stângă am alte două clipuri pe care te invit să le vizionezi și până data viitoare nu uita să observi, să asculți și să înveți de la natură.